Bună ziua tuturor, bine v-am regăsit, dragii mei prieteni, bine ați venit pe canalul meu Luminița Tarot. Voi face o etalare pentru următoarele zile, următoarea săptămână, 22-29 iunie. Dragii mei lei, pentru voi este această etalare, pentru Zodia Leu, Luna sau Ascendent. Fiind o etalare generală, vă recomand să luați doar mesajele cu care rezonați și dacă doriți o etalare privată cu mare drag, îmi puteți scrie la adresa de mail, este de sub acest videoclip și vă răspunde cu drag. Haideți să vedem energia săptămânii următoare pentru Zodia Leu, Luna sau Ascendent în Zodia Leu. Pentru toți cei în fața micilor ecrane, pentru toți cei care s-au abonat, s-au înscris, pentru toți cei cu energie pozitivă, pentru toți cei care mă susțin, mă urmăresc, vă mulțumesc că existați. Haideți să vedem. Aici o femeie în semn de pământ, ori fecioară capricorn sau dumneavoastră, veți fi practică, concretă, vă veți ocupa de casă, de familie, vă veți face totul mai frumos, în sensul că veți combina arta cu practicitatea. Sau o femeie în semn de pământ, ori fecioară capricorn, care vă va ajuta, vă va da o susținere, o sumă de bani sau cu care veți comunica. Văd foarte multă intuiție aici și văd că încercați să puneți bani deoparte sau să investiți sau să aveți grijă de bani. Independență. Vă doriți independență și văd că vă doriți să, cum să zic eu, să fiți pe picioarele dumneavoastră. Și văd că vă protejați banii sau puneți bani deoparte. Văd că acțiune în următoarea săptămână, un drum, o călătorie, foarte multă mișcare, foarte multe lucruri de făcut, acțiune, veți acționa cu familia sau veți merge la un drum, veți merge într-o călătorie, într-o vacanță sau veți face drumuri pentru interes de afaceri sau pentru familie. Văd acțiune, cifra 17, foarte multă speranță. Unii dintre voi poate veți cumpăra o vacanță, o călătorie sau nu știu, cumpărături, cifra 42, 6, 8, 24. Văd că veți avea mai multe posibilități sau mai multe opțiuni, mai multe alegeri și va trebui să alegeți una dintre aceste lucruri sau văd că veți găsi diferite soluții pentru dumneavoastră, da? Parcă în fața dumneavoastră vor fi foarte multe lucruri sau veți dori să faceți foarte multe lucruri în următoarea săptămână, da? Haideți să vedem ce vă spune tarotul pentru Zodia Leu, Luna sau Ascendent în Zodia Leu. Pentru următoarele zile, următoarea săptămână. Da, șaptele de spade, cum am spus, poate există, sunt persoane dintre voi care strâng o sumă de bani sau ascund sau au un secret în ce privesc banii, o frică, poate chiar. Cu șaptele de spade aveți grijă la o manipulare, aveți grijă ce vi se promite, aveți grijă la o persoană care în spatele dumneavoastră, nu știu, ascunde ceva sau are un secret. O persoană care își privește interesul, o persoană egoistă sau poate dumneavoastră veți fi acea persoană din motive importante pentru voi, pe care doar dumneavoastră le știți și nu sunt aici să vă judec, poate aveți motive să faceți acest lucru, motive întemeiate, bineînțeles. Haideți să vedem. Dar văd cineva parcă dă bir cu fugiții. Sau nu-și asumă responsabilitatea, sau cineva nu vede clar, cum am zis, secrete sau ceva pe la spate. Cu nebunul aici văd o nebunie care poate veni în următoarea săptămână sau doriți să plecați într-o călătorie, într-un drum, un nou început aici pentru dumneavoastră, vă aruncați cu capul înainte în sensul că vă urmați instinctul, inima, sufletul și faceți ceea ce vă place. Sau veți avea de-a face cu o persoană nebună sau nebunatică, să spunem așa, și parcă nu se uită sau nu-l interesează de consecințe și de responsabilități, de ceea ce poate provoca prin faptele sale.
Aici, pașul de cupe cu doiul de monede. Parcă vei jongla cu două lucruri, două joburi sau două situații, două persoane sau sunteți nehotărâți, sunteți preocupați, văd visare, cineva nu știe sau nu va reuși să ia o decizie, poate ce privește o vacanță la mare. Văd și pe cineva care e foarte emoționat de acest lucru sau emotiv. Sau poate două persoane sau două situații vă poate face să vă pierdeți echilibru. Încercați să fiți cât mai lejeri și să luați lucrurile cât mai într-un mod cât mai jucăuș sau lejer pentru a trece peste aceste dezechilibre, da, pe care le puteți avea. Dar văd că doriți să-l dați ceva în urmă și să mergeți mai departe. Sunteți nehotărâți în privința unei plăți, unei sume de bani, pentru că nu doriți să fiți mințiți, trădați și acest lucru parcă vă urmărește din trecut sau cineva din trecut, o persoană instabilă, care nu s-a ținut de cuvânt, jonglează așa, este o persoană imatură. Imatură, visătoare, cu nouăle de spade. Aici văd pașul de cupe. Cineva văd va fi foarte emoționat în ce privește norocul său, emoțiile sale, o relație nouă de iubire sau o propunere din partea unei persoane, o invitație la o întâlnire, un eveniment, o vizită, în relația dumneavoastră. Nouăle de spade văd că cineva nu reușește să doarmă noaptea sau aveți tot felul de gânduri nu tocmai plăcute în ce privește acel trecut sau vă imaginați tot felul de scenarii, o pierdere sau vă e frică de ceva, o ansietate, dar sunt doar gânduri. Dar văd că se termină această ansietate cu șaptele de cupe cu zecele de spade se va termina o depresie prin care ați trecut, o relație de trio, o relație de dependență, o toxicitate în care ați stat de multă vreme în această situație. Cu șaptele de cupe veți face acele alegeri, dar văd că anumite alegeri v-au pus așa pe spate, knockout. Dar văd că se termină acest ciclu dureros sau de suferință. Poate veți auzi de boala cuiva sau de cineva care are un disconfort. Da, cavalerul de cupe cu regele de cupe. Văd aici cineva care veți face o invitație sau veți fi invitat sau veți merge în vizită la cineva, la un bărbat matur emoțional. Văd, vi se spune să vă păstrați echilibru. Sau veți fi curtații sau rac, scorpion, pești, vărsător, geme în balanță aici. Văd că vi se va face o propunere sau o invitație să mergeți la drum, la un eveniment sau o persoană care va veni să vă curteze, o persoană matură emoțional sau dumneavoastră veți face un drum cu soțul, cu iubitul, cu tatăl, o persoană onestă sau vă veți sfătui cu acest bărbat de acest lucru. Văd că veți alege să mergeți la drum cu o anumită persoană peste hotare. Doiul de bețe îmi spune să mergeți înainte în ce privește acest parteneriat sau relație de cuplu să colaborați cu această persoană, să mergeți înainte cu această persoană, puteți fi la distanță de o anumită persoană sau doriți să vă întâlniți la distanță, poate fiți la distanță unul de celălalt și veți comunica și veți lua decizia să vă vedeți. Cu îndrăgostiții, cu alegeri de făcut în această săptămână pentru sufletul și inima dumneavoastră, alegeri. Vi se spune să vă urmați inima, văd o vindecare, o împăcare, iubire, sentimente de iubire și colaborări, parteneriate pentru alții cu persoane mai tinere, cu persoane care au aceeași pasiune ca dumneavoastră, au aceleași pasiuni, să spunem așa. Comunicare. Dar cred că sfatul cel mai potrivit este să vă alegeți pe voi înșivă, să vă puneți pe primul plan. Alegeri de făcut cu partenerul sau cu partenera, cu iubitul, iubita
sau alegeri care le faceți dumneavoastră. Haideți să vedem ce vă spune oracul iubirii, un mesaj sau un sfat pentru dumneavoastră. Să exprimați adevărata iubire sau să exprimi iubirea ta, să faci un pas sau să faci un gest romantic pentru această persoană. Parcă nu mai dorești sau nu mai vrei și e nevoie să-ți exprimi iubirea și parcă tu nu vrei, dar acest lucru te va ajuta în ce privește această relație. Și este sigur pentru tine să iubești, nu ți-e frică să iubești, văd rigiditate la nivel emoțional, sentimental, pentru că ai fost mințit, trădat și cineva ți-a provocat caos în viața ta. Deschide inima pentru a da și a primi energia supremă. Ți-am zis, o întâlnire, o invitație, cineva te va curta, te va invita la drum, să te întâlnești la drum sau Cupidon sau vei întâlni o persoană la drum. Și prima, doar că trebuie să ai încredere, dar nu mai ai încredere. Dar această situație cere ca tu să ai încredere în partener, partener sau în persoana de la care sau cu care vei fi în această săptămână. Dar înainte de toate, iubește-te pe tine însuți. Ca respectul de sine vă face să fiți mai romantici și mai atrăgători. Sau atrăgătoare. Dacă nu vă iubiți voi pe voi, nici partenerul sau persoana iubită nu poate să vă iubească. Caresa. A ajuns la un sfârșit de ciclu în viața ta. Da? Cum ți-am zis mai devreme, aici cu 10 de spade. Roagă-te îngerilor că ei te vor consola și te vor ajuta să faci pasul următor. Fericirea te așteaptă. Da? Cere îngerilor ajutor și te vor ajuta. Fericirea te așteaptă, fă pasul următor. Nu te opri, nu te bloca, nu fi așa, eliberează-te. De la 10 de spade trebuie să treci la asul de spade, uite așa, să treci peste obstacole. Dragii mei, vă mulțumesc, să fiți învingători. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, eu vă doresc o săptămână minunată, binecuvântată, să ne vedem cu bine. La revedere, sănătate!